Da? Bună seara! Mulțumim mult pentru că ați fost dat curs invitației noastre. În seara aceasta, Forța Dreptei Slatina și-a desemnat conducerea, biroul politic local. Președintele organizației a fost desemnată doamna Nedera Gabriela, vicepreședinți domnul Claudiu Stancioiu și doamna Radu Mihaela. Eu sunt birou sumar din 16 membri. Urmează ca în prima ședință a biroului să fie ales secretarul și trezorierul. Dacă nu asta aveți... Să ne prezentați. Ok, doamna președinte, dau cuvântul. Da. Numele meu este Nedera Gabriela și sunt onorată să fiu în funcția acestui partid. Mi-am dorit acest lucru. Doresc ca Slatina, locuitorii din Slatina să aibă o schimbare pentru noi, pentru copiii noștri. Sunt o luptătoare în general și îmi doresc foarte mult să aducem o schimbare în orașul nostru. Mulțumesc. Ce vă ocupați? Da, lucrez în piața farmaceutică de 18 ani, iar în politică am intrat în anul 2019. În PNL? În PNL, corect, da. De ce ați plecat de acolo și ce v-a atras către proiectul acesta nou, Forța Dreptei? În momentul în care PNL-ul a adus la guvernare PSD-ul, am hotărât să merg către Partidul Forța Dreptei, în care eu am o mare încredere, și asta a fost principalul motiv care m-a determinat să merg către Partidul Forța Dreptei, un partid autentic de dreapta. Deci ați acceptat această provocare de a fi la cârma filialei de ședință de județ și, de ce nu, și de potențial candidat la primăria municipiului Slatina, că putem vorbi la momentul actual și de un potențial candidat. Eu mi-am dorit să fiu decât la cârma acestei organizații, Slatina, pentru că știu că pot, știu că voi reuși și am încredere și în colegii mei care susțin această schimbare și sunt convinsă că împreună vom reuși lucruri frumoase. Desemnarea mai târziu, știu. Candidatului la primărie, nu mai târziu. Noi suntem acum într-o alianță. Se va face o desemnare internă din partea Forța Dreptei, eventual colegii dacă au și ei, și vom vedea și de la PMP și de la USR și vom vedea care e candidatul cel mai bine poziționat cu cel mai multe șanse. Pentru primăria Slatina. Pentru primăria Slatina, bineînțeles. Aveți organizații în tot județul? Sau în câte localități aveți? Ne apropiem de pragul de 50. Și ca membri? Ca membri, la nivel de județ, suntem undeva la vreo 1200. Vă spunem că baza datelor sunt aproape 1300 de membri care sunt în baza de date a partidului înscris în județul. Orașele sunt acoperite? Nu toate. Eu aș avea întrebare pentru partea de tineret, că mai tânăr mă interesează. Care sunt speranțele pentru organizația de tineret? Pentru că, teoretic și de bun augur pentru orice formațiune politică, este să aibă, cel puțin la nivelul orașelor și municipiilor, și câte o organizație locală de tineret. Care sunt speranțele? Să vă răspund eu. Sunt Cristian Priș, președintele Organizației Naționale de Tineret Forța Dreptei. La nivelul județului Olt avem desemnat o conducere interimară a Organizației de Tineret, în persoana colegii noastre Andreea Calangiu. Suntem în prin proces de constituire a organizațiilor locale. Am avut astăzi o întâlnire compact dintre colegii de la tineret și am stabilit că în cel mai scurt timp vom avea o întâlnire aici în
Slatina și vom vedea care sunt pașii pe care îi vom face mai departe. Am demarat și noi procesul de alegeri la nivel de tineret, la nivel național. Acum depinde și de colegii din județ cât de repede se mișcă, astfel încât să putem să demarăm procesul de alegeri în cadrul organizațiilor locale de tineret din județ. Dar am încredere că colegii din județ, cu sprijinul pe care îl acordă domnul președinte Doagă și întreaga organizație județeană, se vor descurca și vor respecta calendarul de alegeri pe care l-am impus la nivel național. Dacă se poate. Nu e prima vizită la Olca dumneavoastră, sunteți familiarizați cu județul. Ați fost și la putere, ați fost și în opoziție. În momentul de față, care mai este opoziția la nivel național? Mai există opoziție la nivel național? Să nu există. Că ea nu se vede pe media națională, în special pe televiziune, nu e vina noastră. Noi suntem foarte prezenți, avem lor de poziții, acțiuni, de la moțiuni contra miniștrilor, sesizări la Curtea Constituțională, nenumărate lor de poziții, declarații, amendamente, proiecte de lege depuse la nivelul Parlamentului. Numai că, din păcate, lucrurile acestea nu se văd pe media națională, pentru că media națională nu are ochi decât pentru PSD și pentru PNL. Încercăm să, evident, să comunicăm atât cât se poate comunica cu cetățenii prin alte modalități de comunicare, dar nu numai că există o opoziție, există o alternativă. Și este o alternativă care are o calitate mai bună, e o alternativă care practic își propune să schimbe lucrurile în bine. Nu intru acum în detalii, pentru că, evident, vom mai avea timp să discutăm pe tema asta. Dacă ne uităm la scena politică, vedem foarte clar că la putere sunt două partide ale sistemului, care sunt partide care sunt concentrate pe satisfacerea clientelei proprii, sinecuriștii de partid, indiferent că ei sunt angajați cu instituții ale statului, în companii de stat, că primesc contracte cu statul, că au tot felul de avantaje și facilități și de privilegii, că se alocă resurse financiare în mod arbitrar către diferite categorii din clientela politico-economică a formațiunilor politice. Astăzi, 75% din populația României este nemulțumită de cum este condusă România și, cu siguranță, acești oameni, în 2024, vor căuta o alternativă și noi încercăm să arătăm că Forța Dreptă este parte a unui proiect de constituire a unei alianțe democratice de centru-dreapta, Alianța Dreapta Unită, care este o alternativă civilizată, o alternativă a bunului simț, o alternativă a profesionalismului, o alternativă a corectitudinii, o alternativă a modernizării și mai ales a garantării avantajelor maxime pentru români în contextul menținerii României în zona euroatlantică. Care sunt targeturile pe care le-ați propus mai întâi la nivel național și vorbim prima dată de primul tur, scrutin de alegeri? Deocamdată este alegerea pentru Parlamentul European. Da. Noi suntem în momentul de față, lucrăm la elaborarea programului cu care se va prezenta Alianța în alegerile pentru Parlamentul European. Sigur că obiectivul nostru este obiectivul de a câștiga alegerile. Dacă nu o să le câștigăm la europarlamentare, va fi numai din cauza că e prea nouă alianța și încă nu ajunge să fie cunoscută. Și oamenii nu apucă să ne cunoască, dar cu siguranță vom câștiga parlamentarele și prezidențiale. Revenind la Olt, care sunt speranțele mai întâi pentru județul Olt, pentru Slatina, pentru că în momentul de față, așa cum a zis și domnul președinte Doagă, au apărut personaje pe care și eu le-aș considera pseudo-liberale, care se poartă în blugi, prefecții în blugi, care strigă sus și tare că ei sunt adevărații liberali. Asta e ca Ponta, dacă vă țineți aminte cu Roșia Montană.
Ponta ca premier a aprobat proiectul de lege care practic dădea privilegii Roșii Montane, adică dădea excepție de la respectarea acordului de mediu, a avizului de apele române și după aia ca deputat a votat contra. Așa e și personajul rocambolesc, așa, care face aici pe opozantul. Deși el este trimisul lui Ciolacu în județul Olt. Și spun că e trimisul lui Ciolacu în județul Olt pentru că el e prefectul guvernului condus de Ciolacu. El e subalternul lui Ciolacu. E o caricatură de opoziție, e o falsă opoziție. El este, de fapt, reprezentantul guvernului și guvernul este PSD-PNL, așa că nu poate să facă pe opozantul. E lăsat să facă pe opozantul ca să mai reducă din voturile pe care le poate lua Alianța Dreapta Unită, tot în avantajul PSD. Adică el e lăsat așa să se joace. Nu vă imaginați că Ciolacu l-a lăsat pe Demențo să-și facă numerele de circ dacă ar considera că are vreo șansă să bată PSD-ul aici în județul Olt. Nu, PNL e o anexă a PSD în județul Olt, iar știți cum e, în preajma alegerilor exista un personaj nebun. Nebunul avea voie să vorbească, să spună orice, dar el, pentru că era nebun, adică cam așa e și Demețu, e în poziția nebunul regelui, nebunul lui Ciolacu care face pe opozantul în județul Olt. De altfel e ridicol, am venit cu niște ultima năzdrăvănie aia cu referendum pentru 5 litri de apă gratuită pentru fiecare gospodărie, Bazacul n-are niciun fel de logică. Păi tu ești prefectul, trebuie să asiguri, ce zic, legalitatea actelor emise de administrație locale și tu vii și propui să faci un referendum. De cât se hotărăște pe un referendum ceva cu privitor la bugetul local? După aia, absurditatea asta, pe cine sunt consumatorii de apă care vor beneficia de această gratuitate? Cetățenii municipiului Slatina. Cine alimentează bugetul local? Cetățenii municipiului Slatina. Adică tu iei bani de la cetățenii municipiului Slatina și cu banii lor le spui că le dai gratis apă. Că tu, de fapt, le plătești apa respectivă din banii lor prin intermediul taxelor și impozitelor. E ceva de la ți-aminți, vă spun sincer. Ideea nu este nouă, ea aparține. Ea aparține lui Vâlcov, ca să nu mai spun. E un copy-paste jenant după Vâlcov. Vâlcov, campionul populismului, iar acum să vii tu să copiezi de la colecționarul de tablouri din cimitire, din cavouri, să vii cu idei ciurbere încălzite, răsuflate, mi se pare o lipsă totală de imaginație și mai ales de bun simț față de slătineni. Ca să nu mai spun povestea asta cu referendum. Cine inițiază referendum? Trebuie să ne uităm în lege. Primarul sau femeie dintre consilieri? Ce referendum inițiezi tu? Adică tu vrei să strângi semnături ca să facă un referendum, ca să nu fie de acord Consiliul Local? Eu vă spun doar atât. Apropo de, știți că Forța Dreptei și USR au luat poziție împotriva creșterii aberante a tarifului de furnizare a apei și a serviciului de canalizare. Acest lucru a fost posibil pentru că a fost o modificare legislativă care a fost votată și de PSD și de PNL, dar nu a fost votată de noi. Și noi atunci am și luat poziție și am explicat că nu putem fi de acord cu această modificare, pentru că asta va da frâu liber companiilor de apă din județe să crească tarifele fără niciun fel de justificare. Practic a fost scos avizul autorităților locale, a Consiliului Local, pentru orice majorare de tarif prin legea respectivă. Suntem singurii care am votat împotriva legii și suntem singurii care am atras atenție. Deci tu mărești prețul la apă cu 40, 50, 60% în funcție de județ și acum vii tu să încerci să câștigi voturi pe faptul că tu dai apă gratuită când de fapt o dai pe banii cetățenilor care plătesc taxe și impozite. Adică îi dă noaptea alții. Ca să nu mai spun că tu nu poți să te consideri că ești reprezentantul unui partid liberal cu astfel de aberații care nu au nicio legătură cu doctrina liberală. Doctrina liberală nu vine cu astfel de aiurări și cu astfel de amurări. Poți să dai ceva gratuit. Doctrina liberală susține competiția. Doctrina liberală susține cu totul și cu totul altele.
Vă mai atrag atenția că din nou am votat împotrivă. A fost singura formațiune politică în care am votat. S-a votat cred că între Crăciun și Anul Nou sau înainte de Crăciun, s-a votat iară o lege cu privire la serviciile de apă, în care se va permite companiilor să tarifeze diferit capitalele de județ față de mediul rural. Adică să crească tarifele în municipii și să scadă tarifele în mediul rural. E un proiect de lege care a trecut de Parlament. Evident, noi am votat împotriva. Probabil acolo unde nu sunt trecute localitățile rurale, făcând parte din metropola. Nu. Deci, permite companiilor să aplice un tarif diferențiat între mediul urban și mediul rural. Asta este ideea de bază a proiectului de lege respectiv. Ce va permite acest proiect de lege? Acest proiect de lege va permite să se crească, dacă vrei să scazi tarifele în mediul rural, pe motiv că mediul rural populația are venituri mai mici, trebuie să crești tarifele undeva, nu? Și o să crească tarifele în urban, la oraș. Adică în Slatina, în Caracal. Există posibilitatea legală, nu înseamnă că neapărat se va întâmpla sigur. Dar tot PSD și PNL a votat această modificare legislativă. Da. Compania de apă furnizează apă în toate orașele din județul și în comune, ca Vitomirești, Brebești. Brebești încă nu. Deci în multe localități, da? Tocmai pentru acest lucru au făcut. Dedicația, adică să diferențieze. Dați seama, dacă ne-am răgăduit la Vitomirești, ce venituri au oamenii aceia să suporte același preț ca cei? După aia aș mai spune totuși un lucru. Prefectul este prefectul județului, nu este prefectul municipiului Slatina. Tu nu poți să vii că tu vrei să candidezi la primăria municipiului Slatina ca prefect al județului, să spui că tu vrei să dai apă gratuită numai la municipiul Slatina. De ce nu a venit să dea apă gratuită, dacă tot e așa generos, să plătească el? Să dea la tot județul, la toți consumatorii din toate localitățile. Sunt 112 localități în județul Dăruț, în județul Dăruț, îmi cer scuze. De ce n-a venit să dea apă gratuită la toți? Pot să vă adresez și eu câteva întrebări. Câte doriți? Cum este să începeți un partid, să-l creșteți de la zero la un partid de nivel național? Este un efort foarte mare. Și mai ales într-o perioadă în care democrația este amenințată de abuzurile și comportamentul represiv al actualei puteri. E greu. Pentru că foarte mulți oameni sunt pur și simplu luați la bani mărunți, amenințați, ofertați. Știți, tactica folosită de ei, cum ar făcut și băta. Sunt oameni care și-au pierdut funcțiile pe care le aveau în diferite instituții publice și companii de stat, numai pentru faptul că au venit alături de noi. Sunt oameni de afaceri care s-au trezit brusc cu controle de la toate instituțiile statului, în condițiile în care nu puteți să controlați de ani de zile, nu i-a deranjat nimeni, pentru că sunt firme care acționează legal și care, evident, nu reclamau, s-au trezit cu toate instituțiile la ușa companiei, sunt reprezentanți ai profesiilor liberale care s-a pus presiune pe ei pentru faptul că și-au manifestat adeziunea la forța drepte. Și aici campionul represiunii nu este PSD-ul, ci este PNL-ul, din păcate. Prin niște oameni care se comportă mai rău decât PSD. În perioada în care dumneavoastră ați fost președintele PNL, organizația PNL-ul era una puternică. Ce părere aveți despre faptul că în ultima vreme tot pleacă din partid și primari și consilieri locali, consilieri județeni? Foarte mulți au plecat în ultima perioadă. Da, dar s-au dus la PSD. Unii dintre ei. Cei care s-au dus la PSD au zis că decât să stea într-un PSD mai mic, preferă să stea în PSD original, mai mare. PNL este e pe tobogan. Asta este adevărul.
Nu poți să-ți păstrezi sprijinul, să-ți păstrezi încrederea oamenilor dacă tu spui una în alegeri și faci cu totul și cu totul altceva atunci după alegeri, în cei 4 ani de alegeri. Este pe topogan PNL la nivel central sau vă referiți la... La nivel național, nu vorba despre sondajele de opinie care sunt difuzate cu generozitate de casele de sondare, care toate au contracte cu PSD și cu PNL cred că pe 2 ani sau pe 3 ani de acum încolo, pe sondajele astea din lună la lună, care să intoxice. PNL astăzi este sub 15%. Asta este adevărul. Iar în Nord, cred că se apropie de 10%. Asta este adevărul. Sunt destui care pleacă din PNL pentru că le e rușine să mai stea în PNL. Pentru că le bat obrazul oamenii, Păi, hai să analizăm ce a promis PNL în campanie. Fără PSD, jos Ciumaroce, votați PNL, scăpați de PSD. Și ce au făcut? Au dus PSD-ul la putere. Sunt slugile lui Ciolacu, președintele PSD. De ce să te mai voteze cineva pe tine când tu te-ai dat drept alternativa PSD, inamicul public numărul 1 al PSD și principala alternativă și tu, de fapt, ai fost coloana 5 a PSD-ului în opoziție. 2. Am promis, ca președinte al PNL, că nu crește nicio taxă, nicio impozit și nicio contribuție. Și ne aflăm la a doua creștere de taxe, impozite și contribuții. A doua creștere a fiscalității, una în 2022, a doua în 2023. Cu efecte extrem de negative. Am promis că depolitizăm, desfințăm clientelismul, că reducem aparatul de stat și nu numai că nu s-a redus aparatul de stat. Eu am avut un guvern de 16 ministere, astăzi sunt 19 ministere. S-a crescut numărul de agenții, s-au înființat încă 12 agenții noi cu posturi pentru sinecuriștii de partid. A crescut numărul de angajați la stat cu aproape 50.000 în 2 ani de zile de când s-a format alianța PSD-PNL. De ce să mai? Te votează ea, pe care probabil ai băgat pe ușa din dos pe sinecuriștii pe care i-a angajat încălcând legea în diferite instituții publice noi. Aia o să-i voteze, dar oamenii, în general, de ce să-i mai voteze? În opinia dumneavoastră, cine credeți că va forma după alegeri guvernul României? Visul PSD ce partide credeți că vor visul conduce? PSD și PNL este să rămână împreună la guvernare. Asta este visul lor. Și cu UDMR-ul, că UDMR-ul votează cu ei. Chiar dacă nu mai sunt reprezentați la nivel de miniștri, UDMR-ul de fapt sprijină coaliția asta. E asta, sper să mențină o coaliție PSD, PNL, UDMR. Obiectivul nostru este să le spargem această idilă și, evident, să arătăm că România are alternativă și există soluție ca lucrurile să se îndrepte într-o direcție corectă. Și președintele, cine credeți că îl va lua? Candidatul de centru-drept. Chiar dacă PSD se dă de ceasul morții să potențeze extremiștii ca să repete anul 2000, să intre Ciolacu în totul doi cu un candidat extremist, nu cred că le va ieși. Ne-ați putea da un nume? Nu pot să vă dau un nume, pentru că noi... Sau mai multe. Noi am constituit o alianță pentru alegerile pentru Parlamentul European. Încercăm să construim cu răbdare și perspectiva alianțelor la nivel local, parlamentar și prezidențial și dacă eu mă apuc să dau potențial candidați la prezidențial, însemna să nu ne socotesc partenerii de alianță. Cum vedeți a fi campaniile electorale, pentru că vor fi mai multe, desigur, din acest an? Urâte, dure, murdare sau elegante? PSD și PNL vor face tot ce este posibil prin mijloace nedemocratice ca să rămână la putere. Doar cele două? Că mai sunt încă două. Și de asemenea sunt convins că va fi o campanie mizerabilă din partea falsei opoziții care a fost născută de PSD și PNL, respectiv filorușii, nostalgici, ceaușiști și așa zis și
naționaliști suveraniști, care de fapt sunt niște comuniști deghizați. În 2019 erați președinte al Partidului Național Liberal în momentul în care Mario Demețu a fost desemnat candidat al primăriei municipiului Slatina. S-a produs atunci o întorsătură bruscă. Cunoașteți motivele pentru care sau de ce a fost retras în acel moment Mario Demețu de la candidatură și a fost înlocuit cu Liviu Voiculescu? Decizia lui Voiculescu, în baza unui sondaj de opinie, în care Voiculescu a zis că stă mai bine. Și atunci am zis, dacă stai mai bine, îți asumi candidatura. Și așa a ajuns Voiculescu candidat. Asta e realitatea. În sondaj, Voiculescu stătea mai bine decât Demețu. Deci ați văzut și acele sondaje? Da, cum? Sondajele au fost făcute cu casă de sondare agreate pe baza unei eșantionări și pe baza unui chestionar care a fost aprobat de mine. Și evident, cunoscând casa de sondare, am avut acces la rezultatele reale, nu la povestirile pentru presă pe care le fac inițiații care nu au nicio legătură cu sondajele reale. Și vă mai întreb un lucru, pentru că sunteți un om care cunoașteți administrația din toate punctele de vedere și vă dau și o informație lansată astăzi de însuși Mario Demețu. Referendumul pentru cei 5 metri cub de apă ar urma să fie realizat împreună cu, deci în aceeași dată cu data alegerilor locale. Au mai făcut unii, dacă vă aduceți aminte, schimbarea denumirii cu județul Romanați. Cu județul Romanați și au dat X. Asta e legea electorală, pentru că ar fi un mecanism de campanie politică fix în perioada Eu cred că România a discernământ și vor ști ce să aleagă, iar nu hotărăște Demețu când face referendum. Adică rămâne de văzut, în primul rând, dacă va exista. S-ar putea să se întoarcă împotriva lui, pentru că atunci când ceva este prea evident, oamenii încep să se prindă, și atunci când se prind că tu de fapt vrei să-i manipulezi, tu de fapt vrei să le bagi mâna în buzunar, făcându-te că vrei să le bagi ceva, dar tu vrei să le bagi mâna în buzunar ca să le iei ceva. Oamenii când se prind, reacționează pe invers. Ea e reală. Dar strategia asta a fost foaistă. De Băsescu, dacă vă aduceți aminte, cu 300 de parlamentari, referendumul în paralel cu alegerile prezidențiale și parlamentare. Și Iohannis a folosit referendumul pe justiție, dacă vă aduceți aminte, dar care a folosit mai mult USR atunci decât PNL, dacă vă aduceți aminte. A fost folosit stratagema asta de a face niște referendum parazit pentru a încerca să influențeze opțiunile de vot ca să favorizeze un partid sau altul. Eu cred că toată lumea va înțelege în timp că e de fapt o manevră de a stoarce voturi pentru interesul lui personal de candidat la primărie. Repet, de ce nu propune pentru tot județul 5 metri cub de apă gratuit? Nu candidează pentru tot județul. Nu candidează la județ, da? Dar poate îl pune ăsta, pentru că credeți că Știrbu va candida la prezidenția Consiliului Județean Mădălăi. Știrbu s-a pus președinte acum în speranța că știe că nu mai prind un senator și 2 deputați, că mai prind maxim un deputat și atunci să fie sigur că prinde singurul loc eligibil de parlamentar al județului. Asta este păcarea lui politică majoră. Credeți că AUR va face parte din o conformație politică? Asta i-am pus întrebarea lui Simion în șirul de interviu de la un post de televiziune, care nu știu unde a fost invitat, dar mă rog, am acceptat invitația. Și, mă rog, m-a jurat, mi-a zis mie că sunt nefrecventabil, nimeni nu va face alianță cu partidul. Deci ei sunt un partid nefrecventabil, un partid care sunt respinși categoric de toate formațiunile politice democratice din Uniunea Europeană, de altfel, pe bună dreptate. Toate temele lor sunt teme antidemocratice, anti-europene. Ei sunt un fel de pro-ro-exit, dar fără să spunem că sunt ro-exit. Filoruși, ne spunem că sunt filoruși, dar atacând permanent Ucraina, care este victima unui război de agresiune a Rusiei, de ei au depărțit numai cu ucraineni. Niciodată nu i-am simțit să sprijine
românii din Basarabia, din Republica Moldova. De altfel Simion are și interdicție de intrare în Republica Moldova. Dar Marele unionist. cu SOS-ul veți face vreo alianță? Nu există SOS. Partidul este partid de familie. Președinte Șoșacă doamna, prim vicepreședinte Șoșacă domnul. Este un partid de familie, poate și între ei se ceartă și cred că Șoșacă se ceartă de multe ori și cu ea în oglindă sau nici nu are nevoie de oglindă ca să se ceartă cu ea. Vă mulțumesc. Mulțumim.